Doamne Dumnezeul părinților noștri și lăudat și prea slăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mina Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine, binecuvântat, Doamne, învață-ne îndreptările Tale, binecuvântat, Stăpâne, înțelepțește-ne cu îndreptările Tale, binecuvântat, Sfinte, luminează-ne cu îndreptările Tale. Doamne, mina Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, ție se cuvine cântare, ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să vinim rugăciunea voastră cea de sare, Domnului. Doamne, miluiește! Miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul. Doamne, miluiește! Este pânirea împărăției tale, binecuvântată.
Veniți, credincioșilor, să ne bucurăm de El, că pe toți ne cheamă la El, ospătătorul duhovnicesc, spiritual, al Lui este masa dumnezeiască, minunile cele strălucite și faptele cele nemuritoare, să urmăm blândeții Lui, nerăutății, bunătății, iubirii de oameni și marii Lui înțelepciuni, cu care printre arhierei a strălucit ca o lumină. Domnului, moalea cuviosului Lui, arătându-te-ai spiritoane înțelepte, făcător de mărețe fapte bune și minuni, cu cele din tâi luminându-ți viața, mai mult decât cu razele soarelui, iar cu cele din urmă luminând mai mult decât strălucirile cerului, lumea cea pământească, iar cu toate arătându-te prea frumos, celor ce aleargă cu credință la ocroptirile tale cuvioase. Prevăzită-i, Doamne, se vor îmbrăca cu dreptate și cuvioșii Tăi se vor bucura. O, înfricoșătoare minune, femeia cea moartă întrebată fiind, cuvânt viu ți-a grăit și prin cuvântul Tău cel poruncitor curgerile râului ai oprit, boala împăratului ai alungat-o cu rugăciunea Ta. Șarpele l-ai prefăcut în chip de aur și morții s-au sculat, că întru tine a lucrat Hristos, Spiritoare Sfințitorule, care ai propovăduit, lămurit dogma trei. Ai dat afară pe căpare.
Oh,
miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Și dreapta credința dremuritorilor creștini și Sfânta Biserica Ta în veacul veacului. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat Născătoare de Dumnezeu, te mărim. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Preacuvioase Părinte, binecuvintează. Să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi.